Eram deja pe drumuri de mai bine de 2 luni, dar încă mai era mult de văzut din Noua Zeelandă. Următoarea destinație, Arrowtown, un oraș minier fondat în secolul XIX. În ziua de azi nu se mai extrage aur de aici, dar orașul și-a păstrat aspectul colonial până în zilele noastre și e un mare punct de atracție al insulei de sud. Aici am găsit un magazin cu aurul care ne atrage pe noi, dulciurile. Sigur îmi place strawberry, dar mai vreau un strawberry. Ce gust! N-am putut să ne abținem și am mers la Remarkable Sweet Shop. Am cumpărat Tootsie Roll, nu știu ce e asta, dar am auzit de ele. Reese's Peanut Butter Cup, caramele, Dark Chocolate Coffee Beans, Dewdrops, o bucată de fudge, Jelly tip fudge. Atâta. cam atâta. Mai departe am condus până la Te Anau, ultimul orășel înainte de intrarea în fiordurile Noi Zeelande. Te Anau a fost ridicat pe marginea unui lac într-o zonă de o liniște asurzitoare. Aici ne-am petrecut întreaga seară uitându-ne la gâștele cu pui, cu 10 de pui. Aici am dat și peste statuia lui Quentin McKinnon, cel care a inaugurat drumul dintre Te Anau și Milford Sound, unul din cele mai spectaculoase fiorduri, îmi permit să zic chiar din lume. Peisajul a fost așa mișto încât am făcut multe pauze ca să-l admirăm din plin. Suntem într-o vale, cred. Ia, mare? Pare vale, da. Undeva în partea aia așa se văd fiordurile acoperite cu zăpadă, vârfurile. Întâi am așteptat să plece chinezii, apoi am plecat și noi, iar după încă o oprire pentru peisaj, am ajuns la The Chasm, o cascadă mișto înconjurată de vegetație ca de junglă. De fapt, cam așa arăta întreaga zonă a fiordurilor, datorită precipitațiilor enorme care cad aici an de an. În ultima secțiune a drumului ne-am simțit sufocați de munții care ne înconjurau. Ajunși în parcarea Milford Sound, am descoperit un miracol al naturii, niște pui de rață de-a dreptul caragioși.
am ajuns la Milford Sound. Vremea pare să țină cu noi. Drumul a fost foarte frumos, foarte interesant. În partea stângă este terminalul de unde pleacă vasele de croazieră. Noi o să facem o plimbare de 2 ore jumate, să vedem cascadele și să explorăm fiordul. Ne venise și nouă rândul să urcăm pe vaporaș și să avansăm prin ceața fiordului. Milford Sound e unul din cele mai ploioase locuri din lume, aproape 7000 de milimetri pe an. Spre comparație, la noi în munți vorbim cam de 1000 de milimetri pe an. Astfel, deși în mod normal sunt doar 2 cascade considerate permanente în Milford Sound, la fața locului vezi că de fapt sunt zeci, sute de cascade care prăvălesc în apă de la înălțimi amețitoare. La scurt timp după am văzut câteva foci cu blană care le neveau pe stâncă. De la toată ploaia asta ni se făcuse sete. Astfel, căpetanul bărcii a fost amabil să o ducă fix lângă o stâncă, la nici 2 metri, ca să umple niște pahare cu apă direct din cascadă. După o nouă întâlnire cu o familie și mai numeroasă de foci, barca s-a întors către locul de plecare. Cumva, Silvia încă nu fusese plouată destul. Am avut și șansa să dăm peste un pinguin de fiord cu creastă, care trăiește doar în zona asta a lumii. Deși ne-a plouat din cap până în picioare, îmi amintesc ziua petrecută la Milford Sound ca și cum ar fi fost ieri. În episodul următor din Far From Home. O luăm la vale, vedem ghețarii din mașină, dar și călare.